Salutare tuturor! Maria Corina Machado, lidera opoziției venezuelene și laureata Premiului Nobel pe 2025, este o rușine. De ce spun treaba asta? Vom vedea în materialul de astăzi. Deci este ceva de noaptea minții, ceea ce s-a întâmplat ieri la Casa Albă. Nu pot să cred că această laureată a Premiului Nobel a fost atât de imbecilă și atât de ignorantă să-și bată joc atât de Comisia de acordare a Premiului Nobel, care acum cred că își mușcă degetele de la mâini, cu care i-a înmânat Premiul Nobel acestei idiote, este o ignorantă, ca să nu zic o imbecilă, predându-i lui Donald Trump Premiul Nobel. Premiul Nobel care nu era, după părerea mea a ei, era a rezistenței, era pentru rezistența venezueleană, da? Iată că se demonstrează că, din păcate, nu avem lideri pe planeta asta. Nu avem lideri. Ea era una dintre cei care ar fi trebuit să fie în această panoplie a liderilor, dar se dovedește că Maria Corina Machado nu este un lider, este cel mult o lingușitoare pe lângă o administrație nazistă și astăzi vă voi demonstra cu materialele lor. Și vom vedea astăzi materialul de astăzi, pentru că astăzi îmi propun să demontăm niște lucruri pe care cei din administrația Trump le fac și veți vedea pe față cum administrația Trump folosește sloganuri și texte naziste pentru a semnaliza, pentru a semnala poporului american și a semnala fanilor naziști că ei sunt naziști. Absolut halucinant. Liderul opoziției venezuelene, Machado, i-a înmânat lui Trump Premiul Nobel pentru pace. Maria Corina Machado a anunțat că i-a înmânat premiul președintelui american Donald Trump, iar, bineînțeles că Institutul Nobel din Norvegia a declarat că premiul nu este transferabil. Vă dați seama în ce situație de rahat i-a băgat pe cei din Comisia de acordare a Premiului Nobel această Maria Corina Machado. Machado a declarat că i-a înmânat președintelui SUA medalia Premiului Nobel. Nu a răspuns la întrebările reporterilor despre acceptarea acesteia. Ea a mai spus că a fost impresionată de cât de clar înțelege Trump situația din Venezuela. Ea a spus că el cunoaște situația și înțelege suferința. Asta în timp ce Statele Unite ale Americii nu fac decât să jefuiască în acest moment petrolierele venezuelene. Ultima oară a fost jefuit petrol în valoare de $500 miliarde. Asta ca idee. Da, hai să vedem și ce zice Trump de acest gest. Un gest de respect reciproc. Iată, laureata Premiului Nobel îl legitimează pe acest lider nazist. Din păcate, Europa în acest moment se află între două punți. La est, liderul nazist de la Kremlin, Vladimir Putin, la vest, administrația nazistă a lui Donald Trump, pentru că nu doar Donald Trump este acolo. Un gest de respect reciproc, zice Trump, despre Premiul Nobel pentru pace, care a fost înmânat de un lider al opoziției venezuelene. Doamne, ce vremuri de rahat, ca să nu spun mai grav, trăim în acest moment. Iată-l pe papagalul portocaliu, happy, fericit, că și-a primit, i s-a venit, precum cum veneau pe vremuri de pupau cizma mongolă, așa și această Maria Corina Machado a venit și a pupat papucul nazistului Trump. Președintele american Donald Trump a numit înmânarea premiului de către lidera opoziției venezuelene și laureata Premiului Nobel pentru pace, Maria Corina Machado, un gest de respect reciproc.
Trump a spus că a fost o mare onoare să o întâlnească pe Machado. Liderul american a numit-o pe Machado o femeie remarcabilă care a trecut prin atâtea. Maria mi-a înmânat premiul Nobel pentru pace, pentru munca pe care am depus-o, deci îi se cuvenea, nu? Un gest minunat de respect reciproc. Mulțumesc, Maria. Da, eu aș merge să vedem ce se întâmplă. Hai să demontăm noi niște chestii care, după părerea mea, sunt foarte, foarte grave în Statele Unite ale Americii și să ne băgăm prima dată pe The White House, da? Este contul de Twitter, de X al celor de la Casa Albă, în care vedem aici scris, știți această fotografie, în ce direcție? Către ruși și chinezi sau către americani, groenlandezii, da? Which way Greenland man? Și dând așa niște ochi pe niște... Ia să vedem ce înseamnă acest Which way Greenland man, vine de la Which way Western man. William Gailey Simpson, un autor neonazist american, cleric presbiterean și orator itinerat. Da? La sfârșitul anilor 1910 publică mai multe lucrări neonaziste. Iar Casa Albă cumva, pentru cei care au citit aceste lucrări al lui Gailey, îl legitimează și semnalează, suntem și noi naziști, da? Pentru că aceasta este o retorică nazistă. O să spuneți, băi, Vasile, vorbești prostii, vorbești tâmpenii, nu credem așa ceva. Păi da, hai să vedem mai departe ce publică zi de zi Departamentul Muncii din SUA. US Labor Department, da? Și o luăm așa. We are going to win, America first. Foarte bine, aici nu e nicio problemă. Ia uită, acuz 2 zile, pe 14 ianuarie, Departamentul Muncii din Statele Unite ale Americii, da? Ministerul Muncii. Deportări în masă egal costuri mai mici ale locuințelor. Deportări în masă egal salarii mai mari. Deportări în masă egal mai multe locuri de muncă. Deportări în masă, criminalitate mai mică. Deportările în masă îmbunătățesc calitatea vieții americanilor. Deportările astea în masă vă sună așa cunoscut de acuz 80-90 de ani, atât când este vorba despre Imperiul Răului, sovietic al Răului, da, care făceau deportări în masă, cât și despre naziștii din Germania, care făceau și ei deportări în masă. Și atât, The White House, Washington, da? Mergem mai departe, că avem foarte, foarte, foarte multe. America is for Americans, da? Ce e asta? America este pentru americani. Ce înseamnă asta? Germania este a germanilor, spunea Hitler și Goebbels acuz 85 de ani, 90 de ani, da? Timp de decenii, globaliștii au zdrobit visul american. Vă sună cunoscut cu globaliștii? Ha? Retorica asta care o are și aur. Aur, da, care ieri a adus oameni cu autocarele, câteva mii de oameni, ca să protesteze la București. Timp de decenii, globaliștii au zdrobit visul american, au permis milioanelor de migranți să inunde națiunea noastră și să fure locurile de muncă americane și ne-au dat peste cap modul de viață. Să fure locurile de muncă ale germanilor, spunea Hitler. Da? Acuz aproape un secol. Dar acum, sub președintele Trump, reparăm aceste daune de a le face locuințele accesibile pentru americani care muncesc din greu, bla, bla, bla. Da? Hai să mergem mai departe. Da, asta mi se pare cea mai cruntă. Mi se pare cea mai cruntă, One Homeland, One People, One Heritage. O să o las așa în engleză,
pentru că pușcă foarte bine cu... Să vedem ce înseamnă one homeland, one people, one heritage. Hai să și traducem, ca să nu trebuiască să punem subtitrări. În ianuarie 2026, sintagma o patrie, un popor, o moștenire a devenit centrul unei controverse naționale după ce a fost folosit într-o campanie pe rețelele de socializare de către Departamentul Muncii din SUA. Contextul sloganului. Pe 11 ianuarie 2026, uite aici, da, ca să nu lucrăm cu materialul clientului, aici este data de 11 ianuarie, da, 11 ianuarie, Departamentul Muncii din Statele Unite a postat pe platforma X și Facebook, pe aceste două platforme, un videoclip care prezenta lucrări de artă ale unor figuri istorice americane, precum George Washington, cu titlul O patrie, un popor, o moștenire. Amintește-ți cine ești, americane. Da, până aici bine și frumos. Sloganul a stănit condamnări imediate și pe scară largă din partea liderilor sindicali, istoricilor și comentatorilor politici, care au susținut că acest lucru reflectă propaganda din epoca nazistă. Și anume, paralela nazistă, criticii au subliniat asemănarea sa structurală cu sloganul nazist Ein Volk, ein Reich, ein Führer, adică un popor, un tărâm, un lider. Schimbarea ideologică, liderii sindicali, inclusiv Jimmy Williams Jr., de la Uniunea Internațională a Pictorilor și Meseriilor Asociate, au acuzat administrația Trump de o schimbare retorică către supremația albilor. Valori democratice, istoricii au remarcat că limbajul unei singure moșteniri contrazice identitatea pluralistă de creuzet, adică de melting pot, adică de amestec al Statelor Unite ale Americii, amestec de rase și de popoare, reprezentată de obicei de motoul național E pluribus unum, adică din mulți unul. Postarea a făcut parte dintr-o strategie de comunicare mai amplă a administrației Trump la începutul anului 2026 pentru a-și promova politicile America First. Alte elemente ale acestei campanii au inclus anunțuri de recrutare ICE, adică cei care au împușcat o PRN good, da? ICE, care se folosesc de expresii precum apărați patria alături de imagini pe care criticii le-au asociat cu imnuri extremiste, adică neonaziste. Imagini Norman Rockwell, o campanie din noiembrie 2025 care a folosit artă în stil Rockwell pentru a promova programe de ucenicie și limite privind forța de muncă străină pe care descendenții artistului le-au mustrat ulterior. Iar dacă pe mine nu mă credeți când vă spun toate aceste lucruri, hai să mai vedem ceva făcut de Jake Brow. Jake Brow, care și el observă anumite lucruri. So all of the social media accounts, all of our important cabinet members, they're Nazis. Trump. Toate site-urile guvernamentale și ale cabinetului, ale membrilor cabinetului administrației Trump sunt naziste. Ei sunt naziști. Trump administration criticized for song lyrics referenced in an ICE post. Da? Aici e postarea ICE. The official account for the Homeland Security Department, encouraging people to join ICE with the slogan, "We'll have our home again." Da? "We'll have our home again" is a white nationalist song popular amongst the Ku Klux Klan, the Proud Boys, and neo-Nazis. Vom avea din nou pământul nostru, we'll have again our land back. Este un cântec care era foarte popular printre Ku Klux Klan, Pride Boys, care este o mișcare a albilor, și alte mișcări neonaziste. The language in the lyrics is, "In our own towns we're foreigners now, our names are spat and cursed. Oh, by God, we'll have our home again. By God, we'll have our home. By blood or sweat, we'll get there yet. By God, we'll have our home." Da? Drăguț, nu?
These people are Nazis. Oamenii ăștia I've sunt been saying naziști. this for a year and a half. Spun asta de un I an know there are jumate. delusional people who are going to say, Jake, you have TIDs. De cât timp spun eu că oamenii ăștia sunt naziști? Administrația Trump e nazistă? Și că Trump ar fi un pericol foarte, foarte mare pentru lumea liberă să ajungă din nou la Casa Albă? De un an jumate? De 3 ani? De 5 ani? De mai bine de 5 ani. Da? Și consider că Statele Unite ale Americii în acest moment sunt pentru Europa un pericol mai mare decât Rusia. Da, auziți foarte bine acest lucru, pentru că Statele Unite ale Americii au o putere militară și economică mult mai mare decât cea a Rusiei. Iar Maria Corina Machado, dă unui nazist premiul Nobel, înmânează, îl transferă. Transferă nazistului Trump, legitimându-l să facă nasoale în continuare în Venezuela. În Iran am văzut că s-a oprit momentan toată povestea, dar nu cred că se va opri definitiv. Cred că e o tactică. Ori să strângă mai multe nave și să atace cu mai multe avioane deodată, ori și-a dat seama că face o mare greșeală și s-ar putea să îl coste chiar mandatul, adică un nou Vietnam, un Vietnam 2 pentru Statele Unite ale Americii în Iran, ori va ataca Groenlanda, da? Va ataca sub steag fals. Sunt tot felul de scenarii în acest moment. Donald Trump poate să facă o grămadă de lucruri foarte, foarte nasoale pentru omenire, pentru că se demonstrează că el și întreaga lui administrație sunt naziste.